Dragi prieteni, iubiți frați și surori în Hristos, sunt fratele Frank și vă vorbesc din centrul de misiune din Krefeld, Germania. Noi am numit slujba aceasta slujba de învățătură apostolică și profetică și ne adresăm tuturor națiunilor de pe fața pământului. Vrem să ajungem pe toți, astfel ca nimeni să nu aibă vreo scuză la revenirea lui Hristos. Noi credem în adevărata Evanghelie deplină a Domnului nostru Isus Hristos în adevăratul sens al cuvântului. Credem în învățătura și practica apostolică. Nu cum au fost învățate lucrurile, predicate și manipulate la 100 sau la 200 de ani sau la 300 de ani mai târziu. Pentru noi, învățăturile apostolice se găsesc numai în cartea Faptele Apostolilor și în epistolele apostolilor. Învățăturile apostolice nu se găsesc în nicio carte bisericească, în niciun catehism, nici măcar în această broșură numită Învățătura celor 12 apostoli. Numai Biblia poartă pecetea lui Dumnezeu. Și dacă citiți în Fapte capitolul 2, când Duhul Sfânt a căzut și s-a născut biserica nou-testamentară și a fost umplută cu Duhul, atunci Domnul și-a început calea sa cu biserica. Și noi privim în urmă la perioada de 2000 de ani în care au apărut abateri și au fost introduse multe învățături. De exemplu, a fost introdusă doctrina Trinității, botezul trinitar, stropirea copiilor. Multe lucruri au fost introduse în biserică. Dar biserica lui Isus Hristos se deosebește de biserica statală romană, așa cum s-a format aceasta din vremea lui Constantin, când a fost ținut primul sinod la Niceea în anul 325. De fapt, de atunci au avut loc astfel de dezvoltări în Imperiul Roman. Deja în anul 500 exista un cler plătit de stat. Aceste lucruri au continuat. Au fost adăugate dogme, învățături ale bisericii. Și dacă priviți cu atenție, toate lucrurile au fost răstălmăcite, schimbate și în cele din urmă, în Biserica Romei, nu găsim nicio învățătură care să corespundă 100% cu Sfintele Scripturi. Scripturile nu știu nimic despre papi sau cardinal, despre mănăstiri sau preoție sau cler, cel puțin nu în Biserica lui Isus Hristos. Biserica Dumnezeului celui viu este trupul lui Hristos, mădulare vii, botezate de un singur Duh Sfânt într-un singur trup, care este trupul lui Hristos, cu diferite daruri și slujbe. Apoi, dacă citiți în 1 Corinteni, capitolul 12, ni se spune despre diferitele slujbe pe care le-a pus Domnul în biserică. Același Duh, același Domn, același Dumnezeu. Iar apoi se spune în 1 Corinteni, capitolul 12, versetul 4. Now there are diversities of gifts, but the same Spirit.
Sunt felurite daruri, dar este același Duh. Sunt felurite slujbe, dar este același Domn. Sunt felurite lucrări, dar este același Dumnezeu care lucrează totul în toți. Și apoi, în Efeseni, capitolul 4, apostolul Pavel aduce totul la un numitor comun. Un singur Domn, o singură credință, un singur botez. Continuăm să citim din capitolul 12 din 1 Corinteni. Și fiecăruia îi se dă arătarea Duhului spre folosul altora, spre folosul întregii biserici. Fiecare slujbă rânduită de Dumnezeu este dată pentru ca întreg trupul lui Hristos să fie zidit. Puteți citi mai departe aici despre toate darurile Duhului și despre slujbele date de Domnul. În versetul 9 este scris: altuia credința prin același Duh, altuia darul tămăduirilor prin același Duh. Apoi, același Duh dă cunoștință și înțelepciune. Nu o cunoștință firească, rațională, nu o înțelepciune a minții, ci după cum citim în versetul 8, de pildă, unuia îi este dat prin același Duh cuvântul cunoștinței. Așa este în traducerea în limba engleză. Aici nu este vorba despre dar, ci despre cuvântul cunoștinței. Altuia cuvântul înțelepciunii. Deci avem diferite daruri, diferite slujbe, dar același Duh, același Domn, același Dumnezeu lucrează totul în toți. Atunci, iubiților, se cuvine ca noi să cercetăm cuvântul lui Dumnezeu ca să cunoaștem planul și programul pe care îl are Dumnezeu pentru acest timp, pentru a fi aduși la zi în împărăția lui Dumnezeu. Iubiților, au existat făgăduințe și prorocii referitoare la prima venire a Domnului și Mântuitorului nostru. Iar când El a venit, nu a fost primit de ai săi. Aceasta s-a întâmplat din cauza învățătorilor din timpul acela, care i-au făcut pe oameni să creadă răstălmăcirile lor și nu cuvântul făgăduit de Dumnezeu. Făgăduința era în Isaia 40:3. Un glas strigă: pregătiți în pustie calea Domnului, neteziți în locurile uscate un drum pentru Dumnezeul nostru. La fel citim în Maleahi 3:1. Iată, voi trimite pe solul meu. El va pregăti calea înaintea mea. Învățătorii continuau cu adunările lor, cu explicațiile lor, își cântau psalmii, cântau aleluia. În timpul când Dumnezeu făcea istorie pe pământ, când se împlineau prorociile biblice, când împărăția lui Dumnezeu era gata să străpuncă, în același timp oamenii se învățau unii pe alții, dându-și propriile lor explicații din generație în generație. Iubiților, trecuseră 4000 de ani de când se dăduse prima făgăduință în Geneza, capitolul 1. Și apoi se spune în Geneza 3:15 despre sămânța femeii care urma să vină și care era Hristos, ca să zdrobească capul șarpelui, să biruiască pe Satana, moartea și locuința morților, să plătească prețul pe crucea Golgotei, să-și verse sângele, să-și dea viața, ca noi să fim răscumpărați de sub puterea Satanei, să fim aduși de la întuneric la lumină, de pe propriile noastre căi, pe căile lui Dumnezeu. Iubiților, dacă nu primim o slujbă trimisă și rânduită de Dumnezeu, atunci noi trecem pe lângă ceea ce face Dumnezeu chiar acum.
Nu ajunge să privești în urmă și să spui, acum 2000 de ani ei nu au recunoscut. Dacă noi nu recunoaștem astăzi greșeala lor, nu va justifica greșeala noastră. Iubiților, noi suntem atât de aproape de revenirea lui Hristos, făgăduită într-un mod deosebit în Ioan capitolul 14. Acum trebuie să cunoaștem planul lui Dumnezeu, cuvântul făgăduit al lui Dumnezeu, pentru că adevărații copii ai lui Dumnezeu sunt copii ai făgăduinței, călăuziți în cuvântul făgăduit, de Duhul Sfânt făgăduit, ca să înțeleagă ceea ce face Dumnezeu chiar acum și să aibă parte de ceea ce face Dumnezeu acum. Iubiților, eu sunt în împărăția lui Dumnezeu din anul 1949. Dumnezeu mi-a dat un mare privilegiu de a participa la această ultimă trezire de vindecare și mântuire. Deja în anii 50 l-am întâlnit pe fratele William Branham și apoi pe toți ceilalți evangeliști care au devenit cunoscuți pe întreg pământul deja din anii 50 și 60. Iubiților, eu trebuie să vă spun că Dumnezeu a trimis un mesager. El l-a ales pe William Branham. Nu eu am ales. El este cel care își alege bărbații. El îi trimite. Și așa cum am spus, l-am întâlnit pe fratele Branham, i-am întâlnit și pe toți ceilalți evangeliști. Și nu vreau să critic, dar singurul care a putut să spună ziua, ora și anul când supranaturalul s-a coborât, când lumina supranaturală a fost văzută în camera lui și când îngerul Domnului a stat înaintea lui și i-a spus, eu sunt trimis din prezența Dumnezeului Atotputernic ca să-ți dau însărcinarea ta. Singurul a fost William Branham. Iubiților, eu nu sunt aici ca să prezint un om, ci sunt aici ca să vă prezint învățătura biblică, apostolică și profetică. Noi avem făgăduința că Dumnezeu va trimite un proroc înainte de a veni ziua Domnului cea mare și înfricoșătoare. Și de aceea trebuie să vă spun, poate nu o va face nimeni altcineva, dar deja în anul 1950, Gordon Lindsay a publicat cartea William Branham, un om trimis de Dumnezeu, în Dallas, Texas, Statele Unite. El a publicat și fotografia cu lumina sa supranaturală de deasupra capului fratelui Branham, care a fost făcută în ianuarie 1950 în amfiteatrul din Houston, în prezența a peste 8.000 de oameni. Eu amintesc aceste lucruri doar ca voi să știți că Dumnezeu lucrează deja și orice face Dumnezeu depășește înțelegerea și explicația noastră, dar întotdeauna este ceva pentru biserică, pentru beneficiul celor ce cred pe Dumnezeu. Și am putea să ne referim acum la multe alte versete, dar lăsați-mă să vă mai spun și aceasta. Lui William Branham nu i-a fost dată numai o însărcinare deosebită. Domnul a confirmat cuvântul ca niciodată mai înainte din vremea apostolilor și a lui Isus Hristos.
Apoi fratele Branham a văzut coborând un nor supranatural în care erau 7 ființe supranaturale. Revista Știința din 19 aprilie 1963 a publicat fotografia noului supranatural care s-a arătat acolo unde fratele Branham se dusese ca să fie cu Domnul. Și deodată au avut loc 7 bubuituri de tunet și a apărut norul supranatural și acestui bărbat al lui Dumnezeu i s-a spus că a venit timpul deschiderii celor 7 peceți și el să se întoarcă la biserica lui din Jeffersonville. Apoi, în anul 1963, din 17 până în 24 martie, el a vorbit despre pecețile din Cartea Apocalipsei. Iubiților, trebuie să vă spun ceva legat de ziua Domnului. Noi suntem acum încă în ziua mântuirii, în timpul harului despre care au mărturisit prorocii Vechiului Testament. De exemplu, în Isaia, capitolul 49, versetul 8, citim: Așa vorbește Domnul. Eu iubesc pe așa vorbește Domnul. Voi nu aveți nevoie de cuvântul meu și eu nu am nevoie de cuvântul vostru, dar noi toți avem nevoie de așa vorbește Domnul în acest timp înșelător. Și acest cuvânt este așa vorbește Domnul. Citesc din nou Isaia, capitolul 49, versetul 8. The acceptable time have I heard thee, and in the day of Așa vorbește mai departe Domnul. La vremea îndurării te voi asculta și în ziua mântuirii te voi ajuta. Comparați aceasta cu 2 Corinteni, capitolul 6, versetul 2, unde apostolul Pavel spune: Iată că acum este vremea potrivită, iată că acum este ziua mântuirii. Apoi, dacă citiți Isaia 13 cu 6, Domnul vorbește din nou. Isaia 13 cu 6. Gemeți, că ziua Domnului este aproape, ea vine ca o pustiire a celui atotputernic. Apoi urmează descrierea evenimentelor ce vor avea loc când va veni ziua Domnului, ziua mâniei. Versetul 10. Căci stelele cerurilor și Orionul nu vor mai străluci. Soarele se va întuneca la răsăritul lui și luna nu va mai lumina. Apoi puteți citi pasaje din întreg Vechiul Testament, unul din ele fiind în prorocul Ieremia, capitolul 30, versetul 7. Vai, că ziua aceea este mare, niciuna n-a fost ca ea. Este o vreme de necaz pentru Iacov, dar Iacov va fi izbăvit din ea. Aici ne apropiem de punctul cheie. Va fi în jurul timpului de necaz pentru Iacov. Iubiților, copiii dragi ai lui Israel au avut necazuri în toată istoria. Dar dacă vă gândiți la al doilea război mondial, 6 milioane de evrei au fost omorâți în modul cel mai cumplit.
Ne pare rău pentru aceasta și am fi dorit ca să se poată evita. Bunici și bunice, bebeluși și copii, toți au fost uciși, au fost gazați. Este o vreme de necaz pentru Iacov. Dar când va veni ziua Domnului, atunci de fapt este prea târziu. Acum este timpul să luăm seama la cuvântul lui Dumnezeu. Lăsați-mă să vă citesc din prorocul Ioel. Eu sunt atât de bucuros că avem această informație în cuvântul sfânt al lui Dumnezeu. În Ioel, în al 2-lea capitol, citim foarte clar despre ziua Domnului. Versetul 31. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge, înainte de a veni ziua Domnului, ziua aceea mare și înfricoșată. Dacă citiți Matei capitolul 24, unde Domnul vorbește chiar despre timpul sfârșitului, despre războaie, vești de războaie, toate aceste lucruri care vor veni asupra omenirii, vedem aici în Matei 24, versetul 29. Îndată după acele zile de necaz, soarele se va întuneca, luna nu-și va mai da lumina ei, stelele vor cădea din cer și puterile cerurilor vor fi clătinate. Puteți continua să citiți. Aici Domnul nostru vorbește despre smochinul care înverzește, Israelul care se întoarce în țara făgăduită lui Avraam de către Dumnezeul cel atotputernic. Și Domnul spune că după acele zile de necaz, soarele se va întuneca, luna nu-și va mai da lumina ei. Și în Fapte capitolul 2 îl avem pe apostolul Pentru, care spune aceleași cuvinte din prorocul Ioel. Fapte capitolul 2, versetul 20. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge, înainte ca să vină ziua Domnului, ziua aceea mare și strălucită. Iubiților, acum să citim repede făgăduința din prorocul Maleahi și vă rog să nu-mi spuneți că această făgăduință nu este valabilă. Vă rog, asta puteți să o spuneți altcuiva. Spune aici în Maleahi, capitolul 4, versetul 5. Iată vă voi trimite pe prorocul Ilie înainte de a veni ziua Domnului, ziua aceea mare și înfricoșată. Acest verset, această făgăduință, nu se referă la slujba lui Ioan Botezătorul, care a venit în duhul și puterea lui Ilie înainte ca să înceapă ziua mântuirii. Acum suntem la sfârșitul zilei mântuirii și va veni ziua Domnului. Dar înainte să vină această zi a Domnului, se va împlini făgăduința trimiterii lui Ilie și trebuie să fie chiar la sfârșitul zilei mântuirii, la sfârșitul timpului de har, când va avea loc chemarea afară, când va fi propovăduită tuturor neamurilor adevărata Evanghelie, Evanghelia veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru iubit. Domnul nostru a confirmat această făgăduință în Matei 17, 11. Este adevărat că trebuie să vină întâi Ilie și să așeze din nou toate lucrurile. Întrebarea mea este, și-a ținut Dumnezeu cuvântul său? S-a împlinit această făgăduință? Și dacă s-a împlinit, atunci unde și cum? Dumnezeu veghează asupra cuvântului său și a sosit timpul când toți copiii lui Dumnezeu să fie scoși din programele lor personale, care durează câteodată de dimineață până seara. Atâtea programe n-au fost niciodată pe pământ, dar lăsați-mă să vă spun, eu nu vreau să fiu o parte din programul meu sau al oricărui altcuiva, ci vreau să fiu o parte a planului și a programului lui Dumnezeu din timpul acesta.
Deci Dumnezeu veghează asupra cuvântului Său și El a trimis o slujbă profetică, nu ca voi și eu să o ocolim, ci să ne fie de ajutor și să ne întoarcem la Domnul și la cuvântul lui Său și toate lucrurile la sfârșit să fie așa cum au fost la început. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și să fie cu voi în numele sfânt al lui Isus. Amin.